Dragi prieteni, bună seara! Sunt Maria Stoianov. În fiecare vineri seara vă dau întâlnire tot aici, alături de prietenii noștri dragi, cu o istorie de viață impresionantă. Astăzi suntem în incinta bisericii din sectorul Ciocana, orașul Chișinău, unde paroh este Teodor Lupanciuc. Bine v-am găsit, părinte, în Lăcașul Sfânt. Bine ați venit, doamnă maestru. Sărut mâna. Doamne ajută, Dumnezeu să vă binecuvânteze, vă doresc sănătate. Mulțumim frumos. Dumneavoastră sunteți parohul bisericii Sfântului Gheorghe. Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Și am vrea să citim câteva pagini din istoria vieții dumneavoastră, nu numai ca preot, dar ca mirean, ca om care a ales această cale deloc ușoară și un om care știe ce înseamnă cu adevărat valorile noastre, în primul rând, spirituale creștinești și un om care are o viață destul de tumultoasă. Înainte de a realiza aceste filmări, dragii mei prieteni, să știți că am venit cu 2 zile înainte, am stat de vorbă la o ceașcă de cafea cu părintele Teodor și am aflat lucruri foarte interesante din viața acestui preot, din viața acestui om care încearcă în această emisiune să-și deschidă cartea vieții scrisă cu bucurii, cu tristeți, cu ajunsuri, cu neajunsuri, dar care este una frumoasă, ca un model frumos de urmat pentru tânăra generație în creștere. Spuneți-ne, vă rog, de unde veniți? Din ce sat și din ce familie? Cu câți copii? Revin din satul Mingir, raionul Hâncești, unde sunt și părinții de baștine de acolo. Deci, dintr-o familie numeroasă, din 9 copii, sunt a 8-lea copil din familie. Deci, tata și mama a avut căsătorie în anul 1960. Cum se numeau părinții dumneavoastră? Părinții Vasile Lupanciuc și Ana Lupanciuc, după tata, de acum în scriere. Mă mândresc de această familie care au dat viață la 9 copii. Deci, spunem că suntem puțini. Suntem foarte mulți, că de la acești 9 copii, după o problemă familiară, au mai apărut încă 3. Suntem Doamne ajută! Suntem într-o familie de acum, dintr-o familie numeroasă, 12 copii. Am înțeles că ați avut o viață și o copilărie mai aparte, nu ca la toți. De obicei, când ne uităm în istoria de viața unui om, vedem țara noastră, cum se frământă din veacuri până acum, dar cu moșteniri frumoase. Se vede și pe chipul dumneavoastră și în munca dumneavoastră de zi cu zi. Mă gândesc că nu a fost părinților ușor să crească copiii. Nu le-a fost ușor, le-a fost și greu, dar au fost bucuroși pentru fiecare copil care s-a născut. Și n-am avut o copilărie, spus așa, ușoară, ci grea sau chiar foarte grea copilăria a fost. Părinții dumneavoastră au divorțat, ca și părinții mei de altfel, de multe aceea, familii. De aceea și spun că a fost foarte grea când în 76, când aveam 2 anișori, tata și cu mama au avut acest divorț și el a plecat la părinții lui, mama a plecat la părinții ei, cei mai mici copii care au fost, tata ne-a luat la el. Deci eram... Eu avem 2 anișori, sora mea, Nadia, avea 1 anișor. Și a rămas cu tatăl? A rămas cu tatăl și fratele mai mare decât mine, cu 2 ani, tot cu tata a fost. Cei mai mici, deci am rămas, am fost cu tata, de tata luați de el. Și tata v-a crescut până la un anumit timp, când și-a găsit un suflet pereche. Deci tata, 3 ani de zile după divorț, n-a avut, nu s-a căsătorit deodată, ci în 79 s-a căsătorit. Deci noi până în 79 nu știam ce înseamnă mamă, ce sunt. Eram un copil de 2 ani, sora, unișor și nu înțelegem ce este ce e mamă. Da, îmi spuneați dumneavoastră la întâlnirea noastră că vă întrebați, când o să avem și noi mamă? Foarte așa emoționant momentul. Da, eram, ieșeam cu copiii la joacă, în casa la bunii, toți care ne jucam, când ajungem la prânz, deci mamele copiilor strigau. Erau copii acolo, Galea, Dionisi și alți copii care erau, strigau pe nume, hai la mama să vă așezați la masă de acum că este
vreme de mâncare. Hai la mamă, încă nu veniți. Deci noi, după ce intrau fiecare la casele lor, se duceau la strigătul mamilor. Așteptați să vă strige și mama dumneavoastră. Intram în curte și ce găsim? Mergem. În vii, dacă era toamnă, mergem și mâncam un struguri de poamă, dacă era vară, cireșe, mere. Și întrebam între noi, când va fi vreme, ce e să avem și noi o mamă, să strigăm și noi, să ne strige și pe noi la mâncare. Deci a fost foarte dureros acestea. Clipe din viață dureroase, la 2 ani. Aceste amintiri curum permanent. Am spus că să nu mi-mai aduc aminte de copilăria mea. Da, dar ați crescut frumos, tata v-a crescut frumos. Mi-a crescut ca tată. Vine seara de la muncă, făcea mâncare, ne hrănea. Vă spăla. Ne spăla, ne mergem cu toții la culcare, ne jucam, avem și noi jocuri noastre în casă, tata ca să ne mângâie, să juca și el cu noi. Era totuși o mângâiere pentru noi. Aceasta era durerea care a fost. Părinte, că nu avem mamă. Cu timpul a trecut durerea asta, s-a cicatrizat acolo în sufletul dumneavoastră durerea asta, amintirea asta, sau a rămas totuși o cicatrice, dar dureroasă? A rămas această cicatrice dureroasă, care întotdeauna când mi-aduc aminte și acum nu pot să stăpânesc emoțiile, că sunt dureroase, dar totuși când a venit vremea aceea, vreau să ajung, a venit vremea aceea când tata se recăsătorească, deci auzim de la vecini că iată și tata vostru a să vă aducă mama acasă, o mămică, a să aveți și voi mamă, eram cei mai fericiți. Ieșeam în drum, ne jucam cu copiii și strigam, a să avem și noi mamă. Așa strigați? Da, să avem și noi mamă și a să ne strigi și pe noi la mâncare. La mâncare, deci de acum avem 6 anișori. Și când a venit prietenii vecini să facă o masă ca să tata să aducă mamă. Asta țin minte și eram bucuroși. Și când a venit, aduc aminte acestea momente frumoase. I-a intrat în curtea casei. Deci noi eram afară, o așteptam, că îmi spunea că iată, că trebuie să aduc, iată, că o să aducă mama. Să... Părinte, vă amintiți, bătea inima tare atunci și acum. Și acum se bate. Da, aducând de emoții, mi-aduc aminte de acestea. Și a fost cele mai frumoase clipi din viața noastră, când ea, mama Ioana, eram cei mai mici. Am emoții de bucurie, ne aduc aminte clipile cele. Ne-am îmbrățișat, ne-a sărutat pe braț, ne-a luat în brață. Noi am câți ani avea mama Ioana atunci? Nu țin minte cât ani avea atunci. Dar tinerică era? Da. Tinerică. Și v-a îmbrățișat pe toți trei copii? Da, ne-am îmbrățișat. Mine era, sora Nadia era mai mică, să-i dea Dumnezeu sănătate. E departe de... Să fii sănătoasă. De noi. Și... Eram ea mai mică, eu mai major, ne-am îmbrățișat. Și deci eram și mai fericiți că avem și noi mama. A fost momente frumoase. Ne punea pe prisp afară, într-o algheuță. Într-o algheuță ne punea afară și ne spăla seara înainte de culcare. Erați fericiți. Eram fericiți. Punea un ștergar peste noi, ne luam în brață cât pe unul, ne duceam pat și să nu ne coborăm jos de pe pat și parcă eram discut ce stăteam pe pat. Ce bine să ai mamă. Da, ce de bine să ai mamă. Mama este... Și mi-ați spus că strigați pe stradă, avem și noi mamă. Da, așa au fost momente, că strigam pe stradă, că avem și noi mamă. Și erau clipii de fericire, de frumoase. Dacă oamenii și-ar da seama cât de scurtă este viața asta și cât de frumoase sunt momentele în care putem să îmbrățișăm pe cineva, în care putem să avem o familie frumoasă, nu este degeaba vorba populară, jupâneasa ține casa și jupânul drumul, și de jupâneasă tare mult depinde o familie. Eu, fata mea, mi-am educat-o așa, să nu uite că noi femeile suntem făcute din coasta bărbaților și trebuie să-i respectăm și să le dăm întâietate, și bărbații trebuie să ne respecte și să ne iubească ca să crească copilașii într-o unitate
familiară, frumoasă. Momentele astea cred că niciodată nu o să dispară din amintirile dumneavoastră. Și sigur. Ați crescut atât de frumos, v-a îngrijit mama Ioana până când, în sfârșit, bucuria tatălui și a familiei s-a născut prima surioară, da? Da, prima surioară în anul 1980. Cum se numește? Silvia. O salutăm pe doamna Silvia. Da, să dea Dumnezeu sănătate. Unde se află? În Italia. În Italia are și o fetiță. Să-i este trăiască. Mică, Magdalena. Și când s-a născut Silvia, sora Silvia, deci de acum înțeleg că... Avea copilul ei, mama avea, Ioana. Da, mama. A născut copil și a avut sfat între tata și mama, a avut un sfat că au zis așa, că copiii mai mici, adică eu și sora Nadia, să ne ducă la mama noastră. Deci atunci țin minte când tata mi-a cumpărat sândăluțe, pantalonaș, un plover așa. Și era dureros lui că de la 2 ani să ne crească până la 7 ani, de acum trebuie să mergem la școală și îi spunea, el trebuie să meargă la școală, trebuie să cunoască mama. Nu, până la 7 ani am cunoscut mama. Mama care ne-a născut, pentru mama dumneavoastră Ana. A fost tot o durere mare, pentru că v-a luat din cuib și v-a dat în alt cuib. Da, atunci când ne-a luat tata, ne-a îmbrăcat să vă ducă, ca să-și ascundă lacrimi, înturce capul într-o parte și mă încheie la sândăluță, cum erau atunci, și la pantalonaș, și m-a încheiat să vă duc la mama voastră. Pentru noi a fost un stres. A fost așa, cum la mamă? De ce asta nu mama noastră? Când noi deodată am început să spunem că e mama. Nu a fost o zi sau cum intrat pe poartă am spus că asta este mama noastră, că avem și noi mamă. I-a fost dureros și tatălui că i-au cuprins. I-au sărutat pe obraz, spun, nu, ia ca să vă duc și să vedeți mama voastră care v-a născut. Asta este de acum mama lui Silvia, spunea. Dar pentru copii de 7-6 ani, mă gândesc așa o lovitură de mare. Trebuia în acele momente, cred că, se rupe ceva în sufletul copilului, părinte. Se schimbă ceva în mentalitatea lui. Ori se face mai puternic și Dumnezeu îi întărește Duhul și mergi și te faci om în așa momente, ori te frânge soarta. Greutățile m-au călit. De mie copil, m-au călit. Adică m-au învățat de a lupta și la greu și la ușor. Când e ușor, încă e ușor. Cum v-a întâlnit mama naturală, biologică? Deci tata ne-a luat în brațe și era mai mărișor și îmi dădeam seama că el plângea ca un bărbat, fără lacrimi. Din ei simțea sufletul cum îi plânge. Da. El niciodată, rar l-am văzut eu chiar ca fiu, să tata să plâng cu lacrimi, dar de înăuntru păi, un suspin așa. Tremura tot întrânsul. Da. Și ne-au dus la poarta mamei. Pentru noi a fost, chiar spunea aici, trăiește mama voastră, aici trebuie să locuiți, aici trebuie să fiți lângă mama voastră. Bă, noi nu știm, ei poate aș vorbit înainte chiar ca să aduc copiii. Mama ne aștepta. Pentru că era acasă, noi când ne-a deschis poarta și mama cu lacrimi în obraz, mama Ana care ne-a născut, ne-au primit cu bucurie, cu lacrimi în obraz, dar noi eram copii și ne uitam așa, ne uitam cine poate să fie, cine poate să ne ia pe noi aici. Cum? Nu vă știați frații mai mari, nu, nimic? Nu. Nu, era la mama trăia, locuia fratele Grigoriu, Dumnezeu să-l odihnească, au trecut la cele veșnici și el mai mare frate și sora Maria, fratele Petrică, tot este departe și el. Cum v-a primit mama? Mama ne-a primit cu frații, cu așa călduros, cu lacrimi în obraz, dar fratele Grigoriu m-a îmbrățișat, au luat în braț, a spus că tu ești fratele meu. Frumos. Sângele a frumos da, face. Să locuiești, deci, sora Maria, care astăzi tot este la Italia, i-a luat-o pe sora Nadia, a sărutat-o pe obraz și
am spus că sunt sora ta și sora parcă aud glasul care spune Țăica, Țăica, adică tu ești Țăica, că vin la Țața. Țața, așa cum era, la Țața. Noi tot așa, Țața. Și așa au cuprins-o deodată. Sora Nadia a cuprins-o pe sora, da? Eu eram mai rece fază, fratele, că nu știem că e fratele meu. Am ajuns seara, asta a fost dimineața, ne-a dus. Și am ajuns seara, deci am dormit cu fratele. El m-a luat, m-a îmbrățișat, am dormit cu el. Nu m-am mișcat toată noaptea. Toată noaptea nu m-am mișcat, că nu știam unde sunt. Eram 7 ani de acum aveam. Și nu știam unde sunt, că să mă mișc. El mă întorcea, mă pune cu cap pe pluie. Sora Nadia s-a culcat cu mama și cu sora Maria, mai mare. Deci am simțit căldura în casă, dar parcă eram străini. Așa simțim eu străinătate. Erau dornici de noi. Ați tânjit după familia tatălui Vasile? Da. Și după mama Ioana? Da, am tânjit. Mi-a fost greu pentru că în mahală nu cunoșteam pe nimic, ca să nici să ne jucăm. Și trebuia să a doua zi când ne trezeam, ne uitam acolo. Eram în mahală străină și trebuia să mergem la joacă, să ne jucăm cu ceilalți copii care erau în mahala aceea. Și când ne ducem în partea cealaltă, deci toată ziua ne jucam acolo. Și seara iar ne întorcem înapoi, că mama Ioana spunea, trebuie să plecați la acasă, unde v-au dus tata. De acum drumul învățasem. Părinte, mi-a spus că mama Ana a fost în copilăria dumneavoastră și este până azi o femeie foarte pedantă pe alocuri, corectă, strictă. A fost... Poate de aceea că avea mulți copii și trebuia să țină și bărbat și femeie în casă să fie. Deci mama a fost foarte severă. Severitatea ei, care era greu ca să crească copiii. Și la muncă, la câmp, trebuia să meargă și să ne crească și pe noi, ca să fim ascultători. Nu putea să ne lezi de capul nostru, că eram copii și trebuia să ne țină pe toți așa. Și ne ducea și grija, că dacă toată ziua ies pleca la muncă, ne lăsa pe noi acasă mici. Și, dar noi închidem poarta. Șotioși, plecam în partea cealaltă la tata să ne jucam cu copiii. Și apoi ne dădea dimineața, ne dădea așa. Mai erau niște puișori, mai erau niște rățuști pe acasă. Noi uitam, le lăsam, dădeam apă și plecam. Seara când veneam, le găsăm înnecate. Asta erau... Și Sfântul Nicolae din Cui era în mâna mamei. Da, unde a fost. Și mama cam un pic se mai supăra pe noi. Ați fost la... Și apoi ne-a luat și ne-a certat într-așa mod. Ori stăm acasă la mama, ori ne ducem cu totdeauna la tata, de acum ne-am prins și aici și acolo. Și asta a fost când ne-au interzis să nu mai plecăm în partea cealaltă. Părinte, pe timpurile copilăriei dumneavoastră și a mele, părinții aveau foarte mare grijă de copii. Când asfințea soarele, mama spunea fetei, între în ogradă înainte de a sfinți soarele. Tata spunea flăcăilor, cum asfințește soarele în ogradă. Cum era mama dumneavoastră atunci când întârziați? Ați avut vreodată vreun caz ca să rămâneți după poartă? A fost așa cazuri. A fost așa cazuri că venim mai târziu, ne închide poarta, tot eram micus, ne închide poarta și eram... Că noi numai eu cu sora mamei când mergem. Asta era copilăria noastră. Și ne-am dus, am venit odată tot la joacă din partea aceea și mama ne-a închis poarta. Noi venim, cum să intrăm? Nu putem să intrăm în curtea casei. Și ne-am dus înapoi în partea cealaltă. Poate acolo să ne fie deschis. Era noapte de acum. Ne duc și acolo era închis. Fost cazuri că ne-am așezat la poartă. Era iarba mare și eu și cu sora zic că stăm aici toată noaptea până să se deschide poarta. Până să putem să intrăm în curtea casei. Și așa am stat o noapte, am stat în buruian, în iarbă, sub gard, până să toată noaptea. Și așa. După acest caz, cred că ați fost la timp acasă. Da, de acum eram foarte disciplinați. Adică ce copilărie ați avut, părinte? Ați terminat liceul în sat? Da. Școala cum era pe timp? Da, deci dacă mă întorc înapoi un pic, severitatea mamei care a fost sunt cel ce sunt astăzi. Dacă mama nu era așa, nu eram astăzi cei ce sunt astăzi. Deci am avut frică de mamă. Și întotdeauna spun că frica, dacă copilul de mic are frică, când crește mare are rușine.
Frumos ați spus, dacă ai frică, ai rușine. Da, da, frica se transformă în rușine. Și de ce am avut această frică și apoi s-a transformat în rușine și astăzi am rușine și stimă și respect. Respect foarte mult pe mama mea. Mult sănătate, mami, Ana. Să dea Dumnezeu sănătate. Locuiește unde? În ce sat? Acum locuiește în satul Fundul Galbenii, Răun Hâncești. Mult sănătate, doamna Ana. Doamne ajută, să dea Dumnezeu sănătate. Și am mers în clasa întâia la școală, deci mama a început să ne învețe să mergem la biserică. Mama, da, mama permanent, în toată duminica, între zi dimineață, ne spălam, sâmbătă seara făceam baie și duminica dimineața mergem la slujbă. Mergem la biserică, eram copil, mai plictisem și noi ca copii la biserică și mai ieșăm o leacă pe afară. Mama prin biserică, prin lumini, ne urmăre ce facem și iară ieșă după noi afară și spune în biserică. Deci așa a fost, deci obligațiune, ne-a obligat să mergem la biserică și după aceea, din obligațiune ca să mergem, deci a venit dragostea. De acum nu vrem cât mai repede să treacă săptămâna să mergem la biserică. Că mai era și o mângâiere de acolo cu părintele din sat, după slujbă, când el ieșe din Sfântul Altar, deci era foarte milostiv, era iubitor de copii și când îi vede pe noi, pune mâna în buzunar, scotea o mână de copii și îmi dădea și mie o mână și sora Nadia îi dădea o mână. Și noi, asta era pentru noi o mângâiere copilărească când dădea părintele niște copii ca noi să avem pe toată săptămâna ce cheltuie la școală, că la școală mai mâncam câte ceva. Și așa am crescut și la biserică și la școală. Dragostea față de cele sfinte, dragostea față de Dumnezeu, dumneavoastră ați implantat-o de acolo, de acasă, de la mama, de la biserica din sat. De la biserica din sat, biserica cu hramul Sfântul Părinte Ierarh Nicolae, acolo unde m-am botezat, acolo unde am primit învățătură și acest pom sădit în inima mea al ortodoxiei. Foarte frumos, copil. Pom sădit în inima. Da. Și acest pom mă strădui ca totdeauna să dea roade, pentru că și astăzi am un simț și o rușine că nu cumva să se întâmple ceva cu mine, să aduc o pată bisericii mele din sat, Biserica Sfântul Părinte Ierarh Nicolae. Sfântul și Nicolae. Dumneavoastră, după 8 clase sau 9 clase, cât sistema era? 8 clase. 8 clase. Ce ați făcut mai departe? Greutatea familiei care noi o avem. Deci au fost momente că de acum trebuia să... Vă luați zborul de la casa părintească. Da. Și cel mai bun zbor al meu care a fost, am terminat 8 clase, le-am finisat și am plecat la Kiev pe Cerskaya Lavra. În Ucraina? Da, la Kiev. Așa. Dar cine v-a dus acolo și la îndemnul cui? Tatăl meu era muncea aici la Chișinău de acum și... Vreau să vin la el să muncesc cot la cot cu el. Și deci părintele Gheorghe, el lucra la un părinte, părintele Gheorghe Cireșă, avea un băiat, Serghei. La care biserică în Chișinău aici? La Ciuflea? Nu. El era atunci preot pe vremea aceea Călăraș, părintele Gheorghe. Și băiatul lui, deci... am mers în vizită la Kiev, la Pecerskaya Lavra. Și tata îi spune, ieși băiatul meu acolo. Și tata îmi spune, zice, vrei să pleci? Zic, da, vreau să plec. Dar câți ani aveați? 16 ani. 16 ani. 16 ani. Și am mers acolo, la Kiev, Pecerskaya Lavra. Am stat o 3 zile cu mine, a stat fiul părintelui. Astăzi. Care vorbea românește, dumneavoastră, da? Ucrainește nu știați? Nu. Sau nu, rusește, tot mai puțin? Nu. Așa, românești. Și el m-a lăsat, zic, eu te lăs aici, eu peste o lună mă întorc și eu înapoi, la mănăstire, să vină și el acolo. Astăzi este preot, un preot vrednic, un preot cu duh și cu dragoste.
Doamne ajută! Părintele Serghei să-i dea Dumnezeu sănătate, că mult am avut ajutor de la această familie. El a venit încoace, eu am avut ascultare la Chiepe Cer Sclavră, am avut ascultare de a prinde candele la peșterile unde la erau peșterile moaștele erau sfinții, da. Sfinții. Am intrat acolo și dacă nu cunoștem limba, nu știm nimic acolo sub... Subteran acolo. Da, în peșteră acolo cât eram. Nu știam când se face ziua, se face dimineață. Am stat o săptămână și ceva, aproape două luni, am stat înăuntru. Dar ce mâncați? Treceau așa credincioșii pelerinii care veneau și lăsau un măr, lăsau o cățcă de pâine și aceea era mâncarea mea de... Dar dumneavoastră erați pornit de acum în sufletul dumneavoastră pe această cale duhovnicească, vroiați să deveniți preot sau călugăr chiar? De mic copil am dorit dragoste, ne-a venit din sat, de a deveni și eu preot. Poate un model a fost frumos părintele de la biserica din sat? Da, da, părintele, sluja părintele Efrim Plăcint, acum el la urmă s-a călugărit, a primit călugăria, a fost părintele Serafim și a primit schema călugărească și la urmă a fost duhovnic la mănăstirea Vărzărești, Nisporieni. Da, de unde vin și eu, da, îl cunosc, am auzit multe de părintele Iov, de acum la urmă, da. Și deci el, de la el am primit această dragoste de a deveni preot și mergem la școală și avem o iconiță cu Iisus Hristos și o deschidem și o arătam la ele, la colegul meu din clasă, chiar așa vreau să fiu și eu, arătam iconița, că vreau să fiu și eu preot. Și la Piciorskaya Lavra ați avut ascultare, ați stat acolo cât? O săptămână? O săptămână și ceva am stat în peșterile cele acolo. Și după aia v-ați întors. După aceea, un călugăr era părintele Isache, zici că ce te caută părintele stareț? Atunci era starețul mănăstirii, Ioan Afan. Mă căutau că nu mergem seara la trapeză, nu mai vedeau. Și credeau că sunt printr-o chelie undeva, că mănăstirea e foarte mare. Și eu am văzut, nu e dată, au dat întrebare, căutați-l și vedeți unde este. Și părintele ăsta m-a găsit în peșteră. În peșteră. Acolo. Deci, acolo nu știm când se face ziua, se face dimineața. Dar nu vă era frică, pentru că un băiat la 16 ani, cu toți sfinții acolo, în galeriile celea, într-un semi-întuneric, cu lumânări. Numai lumânări și cale. Este o stare așa mai aparte. Atâta cât era un pic de liniște, când nu mai mergeau... Mirenii, da, pelerinajii, da, să vină credincioși și să închine. Erau pe o oră, două, cât se făcea liniște. După aceea începe slujbele. La o miez de noapte veneau preoții și slujeau. Și era permanent, eram în legătură cu cântările bisericești, cu lucrurile frumoase. Și nu mi-a fost frică. Nu înțelegem ce înseamnă frica ce este. Cât nu era mergea nimeni, mai așezam pe un scaun și adormim. După aceea am stat vreo un an de zile. Aproape am stat acolo? Da. Și vrem să mă călugăresc. Așa am primit duhul și dragostea azi de a fi călugări. Dar eram tinerel. Ce aveam? 16 ani aveam. 16 ani. Păi, dar nu aveți și dumneavoastră dorința asta de a merge undeva cu flăcăii din sat? Sau să vă... Atât de mult v-a acoperit această dragoste duhovnicească încât ați hotărât să vă călugăriți? Da, o hotărâre... De copil, unică. De copil. De copil. Tine, da. Și atunci preasfințitul Ioan Afan zice, dacă vrei să te călugărești, trebuie să mergi în Moldova. Și el ne-a făcut o scrisoare, mi-a dat-o în mână, în plic, au pus-o și au dat mașină de la episcopie, de la Metropolia Chievului și m-au dus la aeroport. Am venit cu aeroportul, cu avionul până la Chișinău. Am venit la Chișinău, am mers la episcopia Chișinăului, atunci era Vladica Vladimir episcop aici. Și am dat această scrisoare, am dat-o... Nu știați ce scrie în ea? Nu. Mi-a dat-o să o duc acolo. Și atunci Vladica Vladimir, Dumnezeu să-i dea sănătate, s-a uitat și mi spune așa, zice, bine ar fi să te duci la mănăstire, la Capriana. Dar eu nu știam în mănăstire Capriana. Zic, nu știu, o să găsesc. Dar într-o această seară, dacă nu te duci la mănăstire, te duci la Ciuflea. Era biserica de la Ciuflea.
Și am luat un taxi și am mers la mănăstire la... Că au spus că eu mâine am să slujească acolo. La Căpriană v-ați dus. Da. Și m-am dus la, la Căpriană. Vladica trebuia a doua zi să slujească acolo, Vladica Vladimir. Și m-am dus la mănăstire Căpriană. Deci, prima dată ajung acolo, o mănăstire mică, nu e cei care la Chiev, mare. Pentru noi, Căpriana este o mănăstire largă, mare. Largă, mare. Dar nu în comparație cu da. Peciorskaya Lavra din Ucraina. Da. Da. Și era părintele stareț, părintele Iosif Gargalăc, un stareț iscusit, un stareț evlavios. Așa m-am dus ca un copil, tinerel, m-am dus și eu la... Acolo și eu binecuvântare, el mă primește și zice, iată, am mai venit încă un frate la noi la mănăstire, așa vorbea el. Și că vrei să rămâi la mănăstire, zic, da, pentru aceasta am și venit. Dar probabil că de la episcopii, de la... a fost un sunet acolo, că ați venit un copil, un tânăr, să aibă grijă. Și m-a primit, mi-a dat o chilioară, am stat în mănăstire la Căpriana, acolo. A fost interesant. Am început să fac ascultare pe teritoriul mănăstirii, toate ascultările, care unii mă trimitea, trebuia la trapez. Vă era dragă, da. Vă găseați liniștea, echilibru acolo. Da, da, eram pentru, cum am spus de la început, zic că greutățile m-au călit în viață, adică dacă trebuia de muncit la muncă, trebuia de la rugăciune, la rugăciune. Eram și în biserică la mingire, făceam curățenie în biserică. Curățenii în Sfântul Altar. Eram foarte... Și câți ani ați rămas în Căpriana? În Căpriana până în 90. Aveați vreo 17-18 ani, da? Nu, 17 de acum. 17. Da. Și acolo a fost fericită întâmplare să lucrați alături de părintele, fiica căruia v-a devenit ulterior soție. Da. Acolo tot am depus cerere la călugărie. La mănăstirea Căpriana am depus cererea la călugărie. Totuși vreau să mă fac călugări. Am asistat la o slujbă când cineva din mănăstire s-a călugărit. S-a călugărit. Și eu mă duc la părintele stareț și spun, tot vreau să mă fac călugări. Și el ca să mă spre mângâiere, zice, tu ce scrie o scrisoare, o cerere acolo că vrei să te călugărești. Ei, el s-a uitat, el știe ce înseamnă călugăria. Și... ca să fie spre mângâierea mea. Deci, tu ce ai scris cererea aceasta? Am scris-o, zic că bine. Când ați venit vreme, atunci să... Eram fericit. Vreau să mă fac călugăr și eram fericit. Și i-am spus și lui sora. Sora era medic la Vorniceni. I-am spus mamei acasă, că să mă călugăresc la mănăstirea Căpriana. Mama spune, Dumnezeu să-ți ajute să fii... Familia v-a susținut. Da. Mergi la călugărie. Știa că este greu în familie și eu vreau să rămân, să fiu ajutor de mănăstire, să fiu slujitor al mănăstirii. Și părintele stareț, părintele Iosif, a văzut că eu nu sunt de călugări. Spune așa, el spune mie Fiodoraș. Fiodoraș, ar fi foarte bine atât suntem în perioada Paștelui, asta 90. În 90 suntem în perioada Paștelui, ai făcut ascultare, eu îți dau voie să ieși din mănăstire vreo săptămână, du-te acasă, mai întâlnești cu colegii, mai vezi ce faci și părinții acasă, vezi ce-ți fac prietenii. Și așa am și făcut. Dacă părintele stare s-au spus așa, au dat binecuvântare, am ieșit din mănăstire. În mănăstire cu mine era, în chilie de la mănăstire, era și fratele soției. Deci el mă ia la el la ospiție. M-am dus și am văzut-o pe sora. Sora lui Aliona. Aliona, da, deci soția. Deci eu a văzut, mi-a făcut o invitație în oraș. Și am ieșit în oraș, ne-am plimbat prin oraș, după ce seara zice, vrei să plec acasă la mama. Seara zice că rămâi la noi. A rămas, vei să rămâi cu Serioja, așa poți vă întoarce înapoi. Și iată, așa a fost legătura între... S-a înfiripat ceva acolo, starețul mănăstirii a avut intuit și v-a citit, cred că de la A la Z. Da. Și am stat vreo câteva zile în oraș, după ce am plecat la mănăstire, iar totuși cu gândul că mă călugăresc. Deci, între noi era așa o prietenie, e fiica de preot, e sora lui prietenul meu din chilie și asta.
Deci Aliona mai venea la mănăstire, soția venea la mănăstire la fratele. Și tot mai vorbim așa, mai discutam și îmi face invitație la ziua ei, când am plinit 18 ani. Și iar așa am mers la părinții stare și spun, zic, da, du-te, mergi, da, du-te. Și am mers la ziua lui Aliona, am sărbătorit așa frumos, așa cum tăticul i-a pregătit tata ei, adică părintele Valentin, socrul meu, a pregătit o zi, 18 ani, zi frumoasă. Deci a doua zi, de-am cu tata, socru, mergem la Căpriana. Și acolo mă vede părintele stare și zice, e, Fedoraș, mai tine că ai găsit vreo holubiță, așa, vreo... Și zic, da, așa, știi, el mă cunosc pe ochi, este așa. El așa liniștit, calm, zice, ar să fie totul bine. Și zice, merge să mă ajut, trebuie să merg să-l ajut la el acasă și la Chișinău, să fac niște lucrări pe împrejurul casei. Să-l ajut, că era în vârstă, avea 70 de ani. Și zic, da, merg. Măi, și cum, da, el așa în glumă, așa, îmi spune, măi, ia să-mi aduc și mie să văd și eu fetița și ea. Și mi-a dat imboldul ăsta de a mă întoarce înapoi, mi-a dat așa un curaj, să mă întorc înapoi, la Aliona și să-i spun, zic, mergi în ospiție la părintele stareț. Și cum veniți la institut... Da, Aliona, cum a reacționat la invitația dumneavoastră? Așa, știți, cum să merg, cine e, spun, atent, ești prietena... Atent. Da, atentă. Da. Ești prietena mea, ne-am cunoscut și vreau să părintele stareț vrea să vorbească cu tine. Și vrea să te vadă, vrea să vadă și fiecare părintele Valentin. Am mers în ospiție la părintele stareț. Am stat vreo 2-3 zile la el. Am făcut lucrările care trebuia să le fac. El era bucuros. Și am mers cu ea. Și el așa zice, măi, dar așa vă și de bine vouă, ca să fiți împreună. Și îmi spune așa, vorbește dinspre niște lucruri simple, dar frumoase. Ar fi bine, Fedoraș, să faci teologia, să faci școala teologică și să te căsătoriești și să fii preot, dar cu gândul mănăstirii. Adică să fii un călugări, un preot călugări și să te gândești în lume. Zic, nu vrea să mă călugărească sau nu vrea să fiu călugăr. Și el zice, nu te întrista. Și chiar uite, Dumnezeu ți-a scos un cale. Ar să fii, de-l cunoște toate acestea. Și am ieșit așa de la el, ne-a binecuvântat, a spus așa, ne-au servit câte un ceișor, un ceai, așa ne-a pus. Cum a reacționat fata, holubița, Aliona? Simplu, așa, ea... A spus da? N-a spus deodată da, că ne-a încercat atunci de... Deci, cum a dat Dumnezeu? Cum a binevoit Dumnezeu? Și am mai stat așa de vorb și el ia într-o... geantă, scoate și zice, uite, asta tu ai scris-o, dar eu rup în fața voastră, ca între voi să fie o legătură mai trainică. Și cerere ce ea a rupt-o. Și atunci el ne-a apucat de mână și am ieșit înapoi și zice, dacă ți-a fi dat de la Dumnezeu să fii călugări, ai să fii călugări. Dacă ți-a fi dat să te căsătorești, ai să te căsătorești. Și așa ne-a căzut în inimă că am început prietenia mai bine. Intensă, mai așa, da. Mai apropiată. Și am mers la mănăstiri iarăși și părintele stareț spune, ar fi bine să sunt la școala teologică. Era în anii 90-91, era școala teologică pe teritoriul mănăstirii Căpriana. Și am mers la școala teologică acolo și am pus mâna pe carte, am studiat și avem voce și îmi spune părintele Dumitru Lupanciuc, Dumnezeu să-l odihnească cu drept, să zice, măi, este nevoie de un diacon, măi. Și mitropolitul, Vladica Vladimir, are nevoie de diacon și eu am nevoie de diacon. Ia să fii tu căsătorit, uite ce de bine ar fi să faci un diacon. Dar 18 ani încă nu aveți. Nu, nu. Așa. Și la sfârșitul anului 90, de acum toamna, prin luna, în sfârșitul lui noiembrie, de acum
Și merg acasă, merg la Leona și spun, zic, Leona, uite, vreau să mă fac diacon. Dar trebuie să fiu căsătorit. Tu vrei să fii soția mea. Te zice, da. Dar cum se spune lui tăticu? Spune lui părintele Valentin, lui socru, tăticu, cum se spune? Zic, eu asta-i spun. Nu las ca să vorbesc întâi eu, de-aia avea o bunică. De-aia vorbi cu bunica. Și cu bunica, cu mama, mama cu tata, socru. Adică ei între au avut. Și e zice că da, dacă mergi la preoții, era doi copii, era. Părinte, v-ați căsătorit, aveți 4 copii, aveți nepoți, o să mai vorbim despre lucrul ăsta, dar vreau să trecem un pic la morala vieții și la morala atunci când se întâlnesc doi oameni, când formează o celulă în societate, care se numește familia. Și cum la 18 ani, atunci când v-ați căsătorit și când ați pornit în această viață de acum în doi, știind prin ce ați trecut dumneavoastră fiind copil, adolescent, vroiați să vă călăgoriți și uitați-vă, v-ați trezit însurat la 18 ani. De acolo cum au pornit toate? Cum împreună cu Aliona, cu soția dumneavoastră, ați început viața? Când am mers la tata socru și spun că vreau să mă căsătoresc, să dea binecuvântare ca fiica să ne devină soție, el atât m-a întrebat, ce înseamnă familie? Eu am răspuns, familia este o povară, o povară de dragoste. Pentru că pentru această povară, această dragoste, devii tată, devii soț, o grijă, o responsabilitate. Și el spune, bine, n-a spus nimic, n-a spus nu. Ați că Dumnezeu să vă ajute, să fie bine. Și am început viața. Ne-am căsătorit. Ați făcut o nuntă frumoasă. Nuntă frumoasă în februarie. Ninge afară, era niște fulgi mașcați. Dar pobești. Unde ați făcut nunta? În Strășeni, Redeni, la tata socru. La tata socru, în Strășeni, Redeni. Și ați făcut nunta în cort, așa cum se făcea? Da, nunta în cort, era frig afară. Dar asta a fost că foarte mult a ținut mama soacră la mine, la noi. E așa cum ai... V-au primit în familie frumos. Da. Deci noi eram miri. Dar ne-au pus cel mai mare lucru, spunem, dulciurile în farfurile cele mari, așa, da. Cu picior care da, erau, da? Da, da, da. Să le punem acolo. Asta a fost lucrarea noastră, ca tineri. Cortul, rudele a făcut cortul, frumos. A fost ca un poveste. Dar ce mai lucru care a fost, deci era frig și trebuia sâmbătă, duminică să ne cununăm și sâmbătă am venit la Chișinău și mi-am luat cămașă și cravată și de frig ce era, că nu era o rutiere așa să meargă, da. Dar la mașină de ocazie. Așa. Ne-am înghețat picioarele, am înghețat tot și când să mă cobor jos de la Românești, că să merg la Redeni, când mașina pleca spre Orhei, am uitat și cravata acolo, sâmbătă, am uitat și cămașa în mașină, tot am uitat. Vai. Și când ajung acasă zici că da, de unde vii, la Chișinău. Și atunci s-au început să râdea ca miri, uite tot. Și nu v-a mai adus... Nu, dar nu, cine nu a știe, avut cum să vină. Să știe cine este. Și am găsit și cămașă, am găsit și cravat și duminica ne-am cununat. Și a pus început o nuntă frumoasă a fost. Și... Amintiri plăcute, frumoase. Frumoase, dar atunci am înțeles că de acum voi fi și eu, dar mult pentru mine a fost asta că asam de acum pe viitor asam părinți alături. Așa. Părinți alături asam. Care tată, o să fie zi de zi lângă dumneavoastră. Da, da. Și asam cui spun tată, mamă, la tata socru și mama soacră. Și asta pentru mine tot a fost o susținere. O susținere. Când merg la mama mea și spun că să mă căsătoresc, mai mi-a părut o glumă. E o glumă, mi-a părut, dar gluma s-a transformat în realitate. Realitate. Și a fost bucuroasă. Aveți 4 copilași. Cum se numesc copiii dumneavoastră? Unde sunt ei și câți nepoți aveți? Am 7 nepoți. Să vă trăiască. Este așa momentul cel mai frumos care a fost în viața mea când am devenit tată. La 18 ani, la 16 martie, am fost hirotonit diacon. În luna august, la 18 ani, am fost hirotonit preot și numit în parohie. De 18 ani, numit în parohie.
când m-a hirotonit preot, deci soția era însărcinată cu părintele Valentin, fiul Valentin. Primul fecior al dumneavoastră, da, este părinte. Da. Unde slujește? În Briceni, Trebisăuț. Răunul Briceni, comuna Trebisăuț. Doamne ajută! Slujește acolo. Și eram tată tinerel, aveam 18 ani. Și mă jucam cu el, apucam de mânuță așa ca un tată, dar nu ni se dă de limba să spun vin la tata. Și cel mai moment când tata socru era și el spune, mai spune vin la tata, vin încoace, vorbești cu el. Dar eu în loc să spun vin la tata de emoții, spune vin la badea. Vin la badea, da. Era copilul meu și de emoții când tata socru era și spune, măi, vin la tata, dă-i vin la badea. Și m-am trezit, așa m-am trezit și vin la tăticu, vin la tăticu. La 18 ani v-ați trezit tata. Da, 18 ani. V-ați obișnuit tata repede? Da. Și după asta au mai urmat încă doi copii, da? Da, am mers la parohie, copil mic, am mers la parohie, parohia Pogănești. Acolo am slujit 5 ani de zile, copil mic, și acolo ne-a mai dat Dumnezeu o fată. Fata se numește Cristina. O salutăm și pe Cristina. Da, Cristina este plecată, am înțeles. Este plecat în Irlanda împreună cu soțul ei. Și cel mai mic băiat, tot în Irlanda, mic, da? Da, tot în Irlanda, Dumitru, născut în 98, căsătorit la 19 ani și astăzi are și el o fetiță, Cleopatra. Povestiți-ne despre viața dumneavoastră de părinte. Mă rog lui Dumnezeu ca să fie bine. Și aș dori ca tot tineretul din ziua de astăzi să asculte părinții. Deci una din cele 10 porunci care se zice cinstește pe tatăl tău și pe mama ta dacă vrei să fii fericit în viață. Dacă astăzi tineretul nu cinstește, adică nu ascultă nici pe mama, nici pe tata, atunci nu este fericit în viață. Aceasta este o poruncă dată de Dumnezeu. Și dacă asculți de părinți, ajungi acolo unde îți este scopul. Poate un copil fi educat de părinții lui, cum vorbiți dumneavoastră, și lămurit că viața este de aici până aici, că avem o altă trecere în altă viață și că avem niște obligații față de Marele Creator, în primul rând, față de părinți, cum ați spus dumneavoastră. Și aceste valori se educă la copii de mici. Asta e bine când copilul de mic înțelege că ceea ce este bine și frumos, cum spune psalmistul David, cât de bine este, cât de bine și frumos este ca frații să trăiască împreună, împreună. Dar trăind împreună să asculte de biserică. Dacă mama ar învăța copilul de mic ceea ce este dragostea de biserică, dragostea de Dumnezeu, copilul crește într-o această frumusețe și într-o această podoabă. Dacă părinții nu învață copiii dinspre dragostea lui Dumnezeu, dinspre biserică, dinspre spovedanie, dinspre Sfânta Împărtășanie, atunci copilul trăiește într-o odaie întunecată, adică ceea ce nu se dă... Asupra bisericii noastre creștine vin des, mai des în ultimul timp, nori grei. Și în funcția unui părinte, a unui copil sau în funcția unui preot de biserică, este primordial să poată să dea acești nori, să îi împrăștie și să scoată acea lumină duhovnicească care este scrisă în Biblia noastră, în cărțile sfinte și în gura prin care trebuie să iasă cuvântul a unui preot. Dumneavoastră, cum vă descurcați, în sens că vă vine greu să le lămuriți tinerilor sau celor care intră în biserica dumneavoastră aceste lucruri? Sunt care înțeleg, dar sunt care nu înțeleg. Mai ales în ziua de astăzi, prin ce trecem noi, este că în inima omului a intrat frica. Dar trebuie să avem frică de păcat, căci păcatele niciun folos nu aduc creștinilor. Ce aduc păcatele? Neputință, boală, sărăcie și multe feluri de scârbe, de îndureri în lumea aceasta. Înseamnă că o boală pe care noi o avem trebuie să căutăm rădăcina de unde pornește. Da, de unde este rădăcina păcatului. Și trebuie să, mai ales acum, oamenii se tem să meargă la biserică, au frică. Dar clar este scris, trebuie să... Noi ne temem acolo unde nu este frică.
Unde nu este frică, în biserică nu trebuie să fie frică, în biserică trebuie să fie dragoste. Este frică la credincioși de a se împărtăși. Acolo nu trebuie să fie frică să te împărtășești, pentru că clar este scris. De veți avea credință în Dumnezeu, de vă da cineva otrăvitor, să știți că nu veți fi vătămați. Pe bolnavi veți pune mâinile și bine le va fi lor. Atunci când noi veni frica, și lămuresc asta la credincioși, atunci când a venit frica între noi, atunci prin aceasta se arată că am slăbit în credință. Dacă eu nu eram preot, ce-i mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ales și a trimis, m-a ales sunt acel ce sunt astăzi. Dacă nu eram preot, de mult aveți să fiu mort. De mult. Ați avut un caz tragic în viața dumneavoastră? Da, am avut. Dumnezeu m-a încercat. Da, spuneți-ne, vă rog, de acel caz, pentru că știți de ce noi citim și din paginile astea mai triste în istoria unui om? Ca lumea să înțeleagă prin ce trece omul și cum Dumnezeu îl întărește, îl călește și depășește oamenii momentele astea grele. Acest caz care l-am avut în trecut, accident rutier, care l-am avut în 2006, deci a fost o încercare. Dar cum credeți, de ce omul are aceste încercări? Cum am zis, păcatul ne paște întotdeauna. Deci preotul... E cel mai ispitit. Da, e cel mai ispitit și el ține o deseagă cu păcate. Deci credinciosul vine la biserică. El nu-și mărturisește păcatul. Părinte, am greșit? Așa am greșit. Dar părintele ce spune acolo? Te iert și te dezlege păcatele tale. Și toate le luați în deseagă dumneavoastră, părintele. Tot se iert în deseagă preotului. Când spomenesc numele la Sfântul Altar, acolo sunt păcate care te paște în toată ziua. Cum se spune și la Sfinții Părinți, că leu, cum stă un leu spre pradă, ca de a cădea ceva spre pradă, așa și pe noi, moartea, păcatul ne urmărește de a cădea în mreaja aceasta ca să ne piardă. Și ajungem la acea nenorocită zi când ați avut acel accident. În 2006, data de 20 decembrie, am avut un accident rutier în Hâncești. Și aceasta a fost și... Cu ce v-ați ales după acel accident? V-au dus în Hâncești, după aceea v-au transferat mai semi-mort, am înțeles, că în Chișinău? Da, am stat 9 zile în comă. 9 zile în comă. Da, părinte, m-am trezit, piciorul amputat. Ce ați văzut dumneavoastră în acele 9 zile de comă? Erați conștient de stare? Sau v-a purtat Dumnezeu undeva, poate în rai, poate pe la marginea raiului, să zic așa? Am mers într-un câmp plin cu flori. Deci un cer, nu pot să vă redau această frumusețe, acest cer senin și limpide, albastru frumos. Și mergem așa, mersul meu ca prin acel câmp de flori, deci era așa un pas de vreo 5 metri așa, încet și urmat, încet un pic de flori și așa. Practic erați mai mult în aer, planați așa, da? Da, în aer așa mergeam. Și am auzit cântece de păsări și mergem după cântecul păsărilor să văd unde sunt păsările, că mi-era sete de apă. Și tot așa încet, că tot timpul ăsta am mers pe cel câmp de flori și am auzit cântic. Unii cântă păsările, gândim că acolo unii cântă păsările, este izvor și este apă. Și trebuie să merg să beau apă. Și tot așa, în acesta m-am trezit, mi-sete. Și v-ați trezit fără un picior, v-au tăiat un picior, da, a fost, dar ați rămas în viață. Sunt în viață, mulțumesc lui Dumnezeu. Cum ați primit vestea asta? Pentru că un băiat tânăr, preot, cu 3 copii, aveați nepoți atunci? Nu. Încă nu. Copiii erau mici. Cum ați primit vestea asta că ați rămas fără un picior? Am primit-o dureros, dar... Ați primit-o? Am primit-o și am spus că am avut medici buni. Medici care au lucrat asupra mea
care mi-a spus că e să mergi, e să slujești, a să fii totul bine și nu mi-a dat voie ca eu să mă gândesc că n-ați pot să... În ce sat aveați slujba atunci? Fundul Galbeni. În Fundul Galbeni. De acolo ați venit în Chișinău. Da. Am mers la episcopie, Vladica Anatolie, deci atunci era, zici, părinte, nu pot să te ajut cu nimic, decât ar fi foarte bine să te retragi, pentru că lumea, dacă s-au pus pe asta, lumea nu o să te înțeleagă niciodată. Și ai să rămâi, mai bine ești de bună voie decât lumea să răzbune. Să fie. Și de la Fundul Galbeni ați venit, da, am venit în oraș. Da. A venit încoace în alt presensitul Mitropolitul Vladimir. El m-a înțeles care e situația, m-a întrebat dacă pot sluji. El a văzut care e problema, care e situația și m-a transferat preotul 2 la Biserica Sfântul Ilie. Aici, deci, la Ciocană. Da, deci din oraș. Am înțeles că de acolo ați avut ideea să deschideți o mică bisericuță, împărăție, o guriță din rai aici. Și vreau să ne vorbiți, cine v-a ajutat cu acest lăcaș? N-am dorit să fiu măcar o zi fără ierar. Așa se spune, unde nu este episcop, nu-i preot și biserică. Deci biserica fără episcop nu există, ca și peștele fără apă. Și preotul fără episcop tot nu există. Păi ierarhia, părinte, exact cum în Tatăl nostru, precum în cer, așa și pe pământ. Ierarhia trebuie respectată. Și am luat binecuvântare de la înalt preasfințitul Mitropolitul Vladimir și am fost nevoit să apelez la înalt preasfințitul Mitropolitul Petru. Îl salutăm și îi dorim sănătate. Și înalt preasfințitul. Am intrat în Mitropolia Basarabiei cu preoteasa de mână, cu lacrimi pe obraz și el ca un tată ne iese înainte și spune: ce faci? De unde ești? Ce ești trist? Și am intrat în birou și am stat vreo 2-3 ore, am stat acolo. Atât de mângâitor ne-a vorbit, atât de frumos ne-a primit, atât învățătură și a spus așa: cum ai crezut, părinte, că biserica să fii preot, să treci prin necazuri, prin greutăți, prin suferință? Și eu, ca mitropolit, am trecut pe mari greutăți. Așa ne-a vorbit dulce, cald, prietenos. Mitropolitul nostru, Petru, este un vizionar în primul rând și are ochii atât de blânzi și vorba atât de caldă. Sărut mâna, părinte, și Doamne ajută! Da, Dumnezeu să-l păzească, să-l întărească, să ne păstorească până la urmă. Părinte, fiindcă timpul nostru trece foarte repede, ați ajuns în momentul când va dat binecuvântare. Da, ne-a acceptat Mitropolitul Petru. A spus că Doamne ajută să mergem înainte și deci trebuie acum să... Mitropolitul zice, nu am parohie. Zic, în alt preasfințite, deci să facem o parohie. Doamne ajută, el spune, m-a binecuvântat, m-a îmbrățișat. Atunci când m-a îmbrățișat, am spus, ce inimă caldă are în alt preasfințitul Mitropolitul Petru. Asta e frumusețea vieții. Da, da. Ne-au primit ca pe niște copii orfani. Înregistrat o comunitate, deci cu cunoscuții, am înregistrat comunitatea ortodoxă română, această parohie, parohia Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruința Neamului Unit, și în cadrul Mitropoliei Basarabiei, dar credincioșii spun, părinte, dar unde să ne rugăm? Cum găsi? Aici era o librărie. Și era, nu era și un oficiu poștal. Știu că și eu am trăit în perioada anilor 90 pe aici, prin această zonă orașului. Și clădirea era părăsită. Și așa. Atunci am apelat, zic, cum să găsim noi clădirea aceasta, cum să facem? Și Dumnezeu să dea sănătate, doamna Veta Ghimpu. Și ați rezolvat problema. Am rezolvat problema aceasta și îi mulțumim lui Dumnezeu. Și mulțumim oamenilor cu suflet mare și doamna Veta Ghimpu întotdeauna. S-a hotărât întrebarea, s-a hotărât, parcă era ei ușor. Pentru mine, părintele Teodor este acel om după care merg în credință, merg în cuget,
E omul care de fiecare dată știe să mă sfătuiască, să mă susțină, dar așa s-a întâmplat că la anumite momente l-am susținut și eu pe dumnealui atunci când, ca fiecare om de rând, a avut și greutățile lui și niște probleme. L-am cunoscut la o altă biserică unde dumnealui își ducea slujbele, fiind printre enoriași. Nu știu cum ne-am apropiat, chiar nu mai țin minte exact, dar știu că am vorbit de mai multe lucruri și într-o zi venind la biserică l-am găsit foarte trist pe părintele Teodor și atunci mi-a destăinuit niște lucruri ce i se întâmplau. Era nedreptățit atât dumnealui cât și fiul dumnealui, Valentin, care acum este preot într-o localitate de la nord. Și ne-am apropiat sufletește, nu știu cum. Apoi, cu timpul, am avut eu necazurile mele și părintele a fost alături de mine. Când era bolnav soțul meu, am descoperit în părintele Teodor, într-adevăr, un părinte, e cel care știe cu Duhul și cu Cuvântul lui Dumnezeu să ne facă să gândim altfel, să ne facă să ne apropiem cât mai mult de Dumnezeu. Și eu sunt foarte recunoscătoare destinului pentru că a făcut să ne întâlnim, ca apoi împreună să ne gândim la ctitoria unei biserici pe care și-o dorea părintele Teodor și își dorea o biserică care să fie în Mitropolia Basarabiei. Ei, cu ce am putut și eu, cu anumite sfaturi, cu anumite cunoștințe, am ajuns să obținem în primul rând acest local, în al doilea rând să începem lupta pentru ca acest local să aibă un statut de biserică și lupta n-a fost ușoară, dar de fiecare dată când îl vedeam pe părintele Teodor că parcă punea la îndoială, că era mai trist. Încercam să-l ajut cu un cuvânt și un sfat și să-i spun: părinte, totul va fi bine, haideți să mergem mai departe. Și la rândul lui, când vedea că eu nu mai credeam în izbânzi, dumnealui mă încuraja și iată așa am devenit ctitorul și eu printre ctitorii acestei biserici. Mulțumesc Domnului, fiindcă înainte de a-l ajuta pe părintele Teodor, eu cu surorile și fratele meu am hotărât să dăm casa părintească pentru biserica din satul Paicu, raionul Cahul. Până atunci satul nu avuse biserică niciodată și am considerat că e de datoria noastră ca să ni se pomenească părinții, buniei, străbuniei, pe hatul cărora era construită casa noastră. Ei, n-a fost să fie, a fost într-adevăr biserică vreo 3 ani de zile, dar vă spun, nu s-a întâmplat, de aceea poate Dumnezeu, uite, mi-a dat o altă șansă să ajut un suflet extraordinar, precum este părintele Teodor. Mă bucur că dumnealui e gata să țină slujbe chiar și pentru un om, dacă este nevoie. Fiindcă asta e vorba de credință, de crezul dumnealui și de tot ce își poate propune un preot adevărat. Mi-ați spus un caz foarte frumos în privința cum au semnat consilierii primăriei aprobarea acestei clădiri. Nu ați vorbit că sunteți la Patriarhia sau la Eram preot la Căpriana. Eram preot la Căpriana. Și le mulțumesc la toți consilierii. Vreau să zic, le mulțumesc la toți, să-i păzească Dumnezeu pe consilieri cei care au fost în vremea aceea. Pentru că atunci când le-au zis așa, da, dacă e pentru biserică, clădirea, adică să stai așa, Dumnezeu a făcut minuni și Dumnezeu spune așa: să nu te gândești mai în ce vei vorbi, că eu îți vei da ți-i cuget și putere, gânde de vorbire. Așa că le-au dat la fiecare, pentru biserică, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, le-au dat înțelepciune, trebuie să
Devin acest lăcaș. Vreau să vă felicit. Atâta căldură e aici la Ciocana. Mai aveți aici o bogăție mare, în afară de icoanele atât de frumoase și cu chipuri care te pătrund până în adâncul sufletului. Aveți o icoană, părinte, despre care mi-ați vorbit și aș vrea toți cei creștini care au credință în Bunul Dumnezeu și în Maica Domnului să știe istoria acestei icoane. Această sfântă icoană Pantanasa, foarte mult am dorit să ajungă la noi, aici în biserică, și în 2016 am mers pentru prima dată în muntele Athos. Acolo când m-am închinat în mănăstirea Vatoped la icoana Pantanasa, am cerut ajutor. Spuneam, tare doresc această icoană să ajungă, chipul acestei icoane, să ajungă și la noi în biserică, pentru că avem nevoie de Preasfânta Născătoare de Dumnezeu ca să ne ajute, că poporul nostru este atât de bolnav și Maica Domnului poate să ajute pe toți bolnavii. Am vorbit cu Părintele Stariț și Părintele Stariț zice așa, duceți-vă și vă rugați, dacă Maica Domnului va dori să ajungă la voi, a să ajungă în biserică la voi. Dacă nu, ați fi după credința voastră. Am venit încoace, ne-am rugat, am spus credincioșilor care este dorința și am spus la fiecare câți vin eu la biserică să se roage Maicii Domnului ca să vină la noi în biserică acest chip al Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Și peste 10 luni de zile, în luna octombrie, așa, ne sună că icoana este pictată pentru biserica noastră, asta este copie, icoane făcătoare de minuni, de la Muntele Vatoped, de la Muntele Athos, Mănăstirea Vatoped, și să mergem să o primim. Am mers acolo, am slujit la Mănăstirea Vatoped, am primit această icoană din Sfânta Mănăstire, atât de frumos a fost, s-au sunat clopotele, că nu dădea voie să filmăm sau să facem poză, dar totuși pe ascuns am făcut vă câteva poze, să rămân în amintire, zic, măcar o poză, că mi-a dat această icoană. Și am scos din mănăstire și am venit cu această sfântă icoană, a venit la noi în Sfântul Lăcaș. Minunii s-au văzut pe drum, adică atât de ușor am mers, am călătorit din Muntele Athos spre Moldova, spre casă. Spre casă. Am mers foarte bine, ne-a păzut Dumnezeu. Dar când am trecut vama, când trecem posturile vamale, când se întreb, ne-a întrebat ce aveți acolo, cu o icoană. Am spus Sfânta icoană de la Muntele. Hai, duceți-vă. N-au deschis măcar probogajul, n-au deschis mașina să vadă ce este mașina. Duceți-vă. Nici vama, chiar când suntem în țară, să ieșim din România, să intrăm în Republica Moldova. Deci nu v-au verificat bagajele. Nu, și aceasta este o minune. O minune. O minune. Dar mai este ea deosebită, părinte, mi-ați spus... Sfânta icoană este vindecătoare de cancer, de boli grave, de vrăjă, de descântice, de răutate, de tot. Deci omul când vine... Dar la fiecare se dă după credință. La fiecare... Cel mai important lucru. Se dă după credință. Cum și Maica Domnului așteaptă pe fiecare să venim să cerim ajutorul Maicii Domnului ca să scăpăm de aceste necazuri, de aceste boli, de aceste dureri din lumea aceasta, să ne dispară frica dintre noi, să nu mai temem acolo unde nu este frică. În biserică nu trebuie să fie frică, în biserică nu trebuie să fie teamă, în biserică trebuie să fie dragoste, credință și nădejde. Eu în viața mea, și ne rugăm Preasfintei Născătoare de Dumnezeu că este mijlocitoarea care se roagă pentru noi, pentru noi ca o mamă. Și spun la fiecare că să tem credincioșii noștri să vină să se împărtășească în zilele acestea la Sfânta Biserică, din Sfântul Potir. Eu în viața mea, de acum, cu Doamne ajută, am intrat în 30 de ani de preoție. Doamne ajută! Doamne ajută! Și în 30 de ani de preoțime am împărtășit și câte 500 și 700 de credincioși. Eu nu știam între acei 500 și 700 de credincioși cine și de ce este bolnav. Dar a fost bolnav poate și de
tuberculoză sau de alte boli mai grave, așa? Da, mai grave, dar nu-i știi. Și m-am împărtășit și cu adevărat nu m-am îmbolnăvit de nimic, de nimic. Că acolo unde este trupul și sângele lui Hristos, acolo este medicamentul sufletului, acolo este ușurarea sufletului, acolo este ușurarea minții omului, acolo este tot. Că Hristos spune, cel ce primește trupul meu, în trupul meu va fi, și cel ce primește sângele meu, de acolo în sângele meu va fi. Și credincioșii să vină și să se roage. Maicii Domnului să despară frica și să se întărească credința. Eu sunt onorată și să știți că sunteți primul părinte duhovnic, să zic așa, care este protagonistul emisiunii noastre Istorie de Viață. Dacă vă uitați la viața dumneavoastră de copil, prin ce ați trecut, adolescenția, râvna către călugărie și v-ați căsătorit cu o fată frumoasă, dintr-o familie frumoasă, aveți 3 copii cu nepoți și primul fecior al dumneavoastră este preot. Cum credeți? Dumnezeu. Cele mai frumoase calități a sufletului dumneavoastră și a firii dumneavoastră pe care dumneavoastră le-ați implantat copiilor, care sunt ele? Cel mai frumos al sufletului meu este preoția în care slujesc, familia, copiii și nepoții. Acesta este cel mai frumos pentru sufletul meu, să fii sănătoși. Ca să fii preot, trebuie să ai vocație și să iubești oamenii. Asta e... Câtă dragoste încape în sufletul dumneavoastră? Multă. Multă. Multă dragoste încape. Și am dragoste, primul rând, de Dumnezeu. Asta, fiecare vin dragoste de Dumnezeu. Dragoste cei ce sunt eu și dragoste de credincioși când... Și chiar am dragoste de credincioși, cei care sunt neputincioși, nu pot vina, am dragoste mare, să cercetez pe ei, să văd care e neajunsul ca să vină la biserică. Lumea nu trebuie să-și facă griji dacă nu are un leu să vină. Fiecare dă cât poate. Unul aduce o floare, altul aduce o sticlă de ulei, altul lasă un leu acolo și la dumneavoastră nu este taxă în biserică. Asta, la asta vreau să mă opresc. Nu este taxă în biserică pentru că mă duc după cuvintele Mântuitorului, în dar ai primit, în dar să dai. Dar credincioșii, când întreabă, părinte, dar cum, să trebuie taxă oriceva, zic că te lasim pentru întreținere bisericii, că avem cheltuieli foarte mari, dar însuși cu ajutorul Dumnezeu, susținere credincioșilor, mulțumesc chiar credincioșilor de peste Prut, mulțumesc chiar episcopiei Hușilor, Preasfințitului Părinte Ignatie, Episcopul Hușilor. Mulțumesc preacucernicilor părinți de la Huși, protopopiatul de Huși, care foarte mult ne-a ajutat și ne ajută în continuare de a rezolva problemele financiare a comunității noastre. Și mulțumesc credincioșilor de acolo. Ne ajută foarte mult. Vin mulți credincioși în biserica dumneavoastră, îi cunoașteți pe toți? Pe toți îi cunosc. Pe toți știu unde locuiesc, e o comunitate familiară, a fost și mai mulți. Aici am crescut această parohie. Ca să crește această parohie, nu e atât de ușor. Atunci eu eram preot, când mergem la parohie, este sat, sunt tradiții, dar aici când am sfințit biserica, când a fost înalt preasfințitul, Evlaviosul Părintele nostru, Petru, Arhiepiscopul Chișinăului, Mitropolit al Basarabiei, blând păstor, când a fost aici, deci cum să vin dacă n-am credincioși? M-am dus la școală, am adus 2 clase de copii, de clasa 6-a, 7-a, și era biserica aici, era plină copii. Când într-un înalt preasfințitul, zice, ce frumos! Zice, părinte, dar păi deodată s-a început parohia cu tineret, ești tineri copii, cam până la urmă să mai plictiseau la slujbă, au mers sfințirea, așa, și la urmă a rămas bă câțiva credincioși. A stat cu un altul la masă, după ce e mai binecuvântat și a zis, Doamne ajută, tot depinde de tine, îmi spune. Cum tu ai să te pui muncă duhovnicească, așa a să fie. Da, mulțumesc copiilor, că a fost cot la cot la mine, mulțumesc soției, a fost... La greu a fost împreună, adică am pășit această greutate. Și am început slujba să fie
un credincios. La 3, la 6, la 7, când vedem 7 credincioși în biserică, asta mult timp a trecut. 70, 70, până am ajuns la 70. Așa, duminica 70. Astăzi cu frică, m-am vorbit mai înainte cu frică, cu aceea am 25-30 la slujbă. Deci oamenii au început să aibă frică. Frică. Și vreau să le spun oamenilor, nu aveți frică acolo unde nu trebuie să fie frică. Dacă vom avea credință puternică, cum se spune și la Sfânta Evanghelie, de veți avea credință într-un fir de muștar, veți spune muntelui acestea să se mute și te va asculta și se va muta. Așa că noi, dacă vom avea credință tot poporul, atunci vom scăpa de această epidemie, vom scăpa de aceste greutăți și de această frică. Dar de ce că noi avem puțină credință? Deci se întărește frica. Haideți să lăsăm frica într-o parte și să ne întărim în credință și scăpăm de aceasta. De ce este necaz? Părinte Teodor, eu vreau să vă mulțumesc din suflet. Sunteți un om luminos, frumos, la chip și suflet și eu sunt onorată că am răsfăit din cartea și istoria vieții dumneavoastră. Doamne ajută în tot! Să dea Dumnezeu să aveți credincioși alături de dumneavoastră cu sufletul și să puteți să aduceți acea lumină pe care dumneavoastră o găsiți în ochii Maicii Domnului din această icoană, în cărțile sfinte, să ne o aduceți nouă în suflet și să ne întărească Dumnezeu pe toți. Sărut mâna! De ce e că spun Maicii Domnului, de ce să fie aici la noi? Și sunt foarte mult la Maica Domnului, că tatăl meu, când mergea din tinerețe, deci în 73 a început să săpe o fântână, în 77 a terminat săpatul fântânii și în 1982 a finalizat. Deci fântâna a fost gata. Jos, la 40 de metri, a săpat fântâna cu mâinile, 40 de metri. Jos, unde aproape de apă, este o cămăruță mică. Și acolo el mi-a spus, am pus icoana Maicii Domnului, am aprins o candeluță, este o lumânare și acolo și-a lăsat acolo o cărțulie, în fântână la 40 de metri, în aproape de apă acolo. Și când eram preot la Pogănești, el zice așa, cum tu ești preot? Și biserica nu are fântână. Ceea ce la biserică, biserica este zvorul vieții. Și ca să fie zvorul vieții, trebuie să faci fântână. Și mi-a ajutat Dumnezeu și am săpat o fântână 30 de metri la Pogănești, la biserică. Acolo am slujit în anii 91-96, 96-2009 am slujit la Fundul Galbenii. Am venit la Fundul Galbenii, iarăși biserica n-avea fântână și iarăși după spusele tatălui ne-a rămas, trebuie să fac și aici o fântână. Pentru că biserica este zvorul vieții, biserica este curățire, biserica este mireasa lui Hristos. Și v-a ajutat Dumnezeu, ați făcut și la Fundul Galbenii. Și am săpat o fântână de 15 metri. La Fundul Galbenii am două fântâni, am săpat-o la 15 metri. Și așa îi mulțumesc Maicii Domnului. Maica Domnului tot este un izvor care prin ea a venit Mântuitorul nostru Iisus Hristos și ne-a salvat de toate greutățile. Vă mulțumesc tare mult! Dragi prieteni, sunt Maria Stoianov. În fiecare vineri seara la orele 20, împreună cu toată echipa și regizorul acestei emisiuni, Claudia Nestor, încercăm să răsfoim istoria de viață a unui om, a unui suflet. Eroul nostru de astăzi a fost preotul Teodor Lupanciuc din sectorul Ciocana a Bisericii Sfântului Mucenic Gheorghe. Încercați să treceți pragul acestei biserici. Aici veți găsi liniște, cuvânt frumos, luminos. Aici veți găsi pacea și echilibrul de care dumneavoastră aveți nevoie în toate pornirile dumneavoastră. Iar această icoană a Maicii Domnului, adusă de pe muntele Athos, vă va ajuta în tot și toate. Și nu uitați, valoarea noastră cea mai adevărată și necesară sufletului și acelei luminițe divine a Duhului nostru este credința. Credința în Marele Creator. Iar această credință noi trebuie să o transmitem strămoșilor noștri, generației care vine în urma noastră. Sunt Maria Stoianov, vă invit în fiecare vineri seara la emisiunea Istorie de Viață. O seară bună!